Robert Arakaki, din Honolulu, Hawaii. Când în 1990 am părăsit Hawaii pentru a studia la seminarul teologic Gordon Conwell, am făcut-o cu scopul de a ajunge profesor la liberalul seminar al Bisericii Unite a lui Hristos. Aceasta era una dintre cele mai liberale denominațiuni protestante și voiam să ajut la aducerea sa înapoi la rădăcinile biblice. Ultimul lucru din lume pe care îl așteptam era să devin ortodox. După primul semestru, am fost invitat la un studiu biblic ținut la Biserica Ortodoxă Grecească a Sfinților Constantin și Elena. În timpul studiului, privirile îmi tot fugeau spre masa unde se găseau de vânzare niște icoane. Ochii mi se întorceau către o icoană anume, a lui Hristos ținând Scriptura. În zilele ce au urmat, nu mi-am putut scoate din cap acea icoană, așa că m-am întors și am cumpărat-o. Când am luat-o, nici prin gând nu-mi trecea să mă fac ortodox. Am cumpărat-o ca pe un mic gest de răzvrătire împotriva puternicei atitudini reformate de la Gordon Conwell. Am simțit însă în icoană și o putere duhovnicească, care m-a făcut mai conștient de prezența lui Hristos în viața mea. În al 3-lea an de seminar, am scris o lucrare numită Icoana și spiritualitatea evanghelică. În ea, analizam cum frumusețea vizuală a icoanelor ar putea îmbogăți spiritualitatea evanghelicilor, care e adesea destul de raționalistă și austeră. Pe măsură ce făceam studiul, am știut că era important să înțeleg icoana de pe poziții ortodoxe, iar nu să impun asupra subiectului prejudecățile protestante. Deși după ce am terminat lucrarea am rămas în comunitatea evanghelică, începusem să percep înțelegerea sacramentală ortodoxă a realității. După ce am absolvit seminarul, am mers la Berkeley și am început studiile de doctorat în religie comparată. Pe când eram acolo, am frecventat Biserica Ortodoxă Bulgară a Sfinților Chiril și Metodie, o parohie mică, alcătuită în mare parte din convertiți americani. Acolo am văzut ortodoxia trăită. M-a atins profund vederea părinților ce-și purtau copilașii în brațe pentru a primi Sfânta Împărtășanie și își ridicau copiii ca să poată sărăta icoanele. După câțiva ani la Berkeley, m-am întors în Hawaii. Deși eram foarte interesat de ortodoxie, aveam și câteva rezerve majore. Una dintre ele era întrebarea: există un temei scripturistic pentru icoane? Nu cumva obiceiul ortodox al cinstirii icoanelor încalcă cele 10 porunci care opresc închinarea la chipurile cioplite? Cealaltă problemă era împotrivirea lui Jean Calvin față de icoane. Mă socoteam a fi un calvinist și aveam o mare prețuire pentru Calvin, ca teolog și cărturar biblic. Am abordat aceste două probleme în maniera tipică a unui student proaspăt absolvent. M-am apucat să fac niște studii de cercetare. În cercetările mele am aflat că există într-adevăr un temei scripturistic pentru icoane. În Cartea Ieșirii vedem cum Dumnezeu îi dă lui Moise cele 10 porunci, printre care se cuprinde interdicția împotriva chipurilor cioplite. Însă, în aceeași carte, vedem cum Dumnezeu îl învață pe Moise să construiască cortul sfânt, zicându-i, printre altele, să așeze heruvim de aur pe chivotul mărturiei. Vedem aceasta la Ieșirea, capitolul 25, versetele de la 17 la 22. Mai mult, vedem cum Dumnezeu îl învață pe Moise să întocmească chipuri de heruvim pentru curțile din afară ale cortului sfânt și pentru perdeaua dinăuntru ce ducea la Sfânta Sfintelor. Ieșirea, capitolul 26, versetul 1 și versetele de la 31 la 33. Am găsit precedente scripturistice asemănătoare în favoarea icoanelor
la templul lui Solomon. În Sfânta Sfintelor se găseau chipuri de heruvim cioplite pe cele două uși ce duceau către Sfânta Sfintelor, cât și pe zidurile exterioare din jurul templului. 2 Cronici 3:14, 1 Regi 6:29, 30 și 31 până la 35. Ce găsim aici se află într-un contrast izbitor cu austeritatea deplină din multe biserici protestante de astăzi. În timp ce multe biserici protestante au doar 4 ziduri goale, lăcașul de închinare din vechiul legământ era plin de bogate podoabe vizuale. La sfârșitul cărții lui Ezechiel se află o descriere lungă și elaborată a noului templu. Asemeni cortului lui Moise și templului lui Solomon, noul templu are heruvim ciopliți pe zidurile sale, și anume, gravurile heruvimilor au fie fețe omenești, fie fețe de lei. Descrierea chipurilor omenești de pe zidurile templului poartă o asemănare izbitoare cu icoanele din bisericile ortodoxe de astăzi. Săpături arheologice recente au descoperit o sinagogă din primul secol, ce avea pe pereți imagini pictate cu scene biblice. Aceasta înseamnă că atunci când Iisus și ucenicii săi mergeau sâmbătă la sinagogă, nu vedeau niște ziduri goale, ci evocări vizuale ale adevărurilor scripturistice. Am fost copleșit și de faptul că conceptul chipului sau imaginii lui Dumnezeu este crucial din punct de vedere teologic. Este important pentru relatarea afacerii și de însemnătate hotărătoare în înțelegerea firii omenești. Conceptul acesta este de însemnătate hotărătoare și în înțelegerea mântuirii. Dumnezeu ne mântuiește prin refacerea chipului său din noi, cum avem la Romani, capitolul 8, versetul 29, sau la 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 49. Și vorbim doar de câteva mențiuni ale chipului lui Dumnezeu în Scriptură. Toate acestea m-au dus la concluzia că există cu adevărat un temei biblic pentru icoane. Dar cum rămâne cu Jean Calvin? Aveam cea mai mare cinstire pentru Calvin, foarte prețuit printre protestanți, pentru comentariile sale biblice și ca unul dintre teologii întemeietori a reformei protestante. Nu puteam trece cu ușurință peste iconoclasmul lui Calvin. Aveam nevoie de motive bune, scripturistice și teologice ca să resping opoziția lui Calvin față de icoane. Cercetarea mea a dat naștere mai multor surprize. Una a fost descoperirea uimitoare că nicăieri în instituțiile sale Calvin nu pomenește versetele ce vorbesc despre folosirea imaginilor în cortul și templul vechiului legământ. Este o omisiune foarte semnificativă. Un alt punct slab însemnat este felul în care înțelegea Calvin istoria bisericii. El presupunea că în primii 500 de ani de creștinism, bisericile erau lipsite de imagini și abia odată cu așa zisa decădere a purității dogmatice, au început imaginile să pătrundă în biserici. Calvin l-a ignorat însă pe Eusebiu și istoria sa bisericească, scrisă în secolul al IV-lea, care amintește de portretele în culori ale lui Hristos și ale apostolilor. Și aceasta, în ciuda faptului că protestantul Calvin știa lucrarea, citându-l pe Eusebiu în instituțiile sale. Un alt punct slab este faptul că Calvin nu contrazice nicăieri clasica apărare teologică a icoanelor adusă de Sfântul Ioan Damaschin. Restricția scripturistică împotriva chipurilor se baza pe faptul că Dumnezeu Tatăl nu poate fi înfățișat în chip văzut. Însă, deoarece Dumnezeu Fiul a luat la întruparea sa fire omenească, el poate fi zugrăvit în icoane. Am fost surprins să aflu că argumentele lui Calvin nu erau nici pe departe atât de puternice pe cât m-aș fi așteptat. Calvin n-a luat în seamă toate dovezile biblice, a înțeles greșit istoria bisericii și a dat greș în a răspunde la apărarea teologică clasică.
Cu alte cuvinte, iconoclasmul lui Calvin suferea pe plan scripturistic, teologic și istoric. În călătoria mea către ortodoxie, mai erau și alte probleme pe care trebuia să le lămuresc, dar cea a icoanelor era vârful icebergului. M-am concentrat asupra icoanelor deoarece socoteam că este punctul cel mai vulnerabil al ortodoxiei. Spre surpriza mea, era mult mai puternic decât mi-aș fi închipuit vreodată. Îndoielile mele în privința icoanelor au fost asemeni Titanicului care s-a lovit de ghețar. Ce părea să fie o bucățică de gheață era de fapt în adâncuri un munte uriaș, capabil să scufunde nava cea mare. Cu timpul, teologia mea protestantă s-a năruit și m-am încredințat că Biserica Ortodoxă avea dreptate când susținea că deține deplinătatea credinței. Am fost primit în biserică în Duminica Ortodoxiei din 1999. În prima duminică din Postul Mare, biserica prăznuiește restaurarea cinstirii icoanelor și înfrângerea iconoclaștilor la al 7-lea sinod ecumenic din 787. În ziua aceasta, credincioșii proclamă: aceasta este credința care a întemeiat lumea. Cu siguranță a întemeiat credința acestui fost calvinist, în urma puternicii mărturii a unei mici icoane.